800.000 de euro. Atât au pierdut români care au cumpărat mașini cu acte perfect curate, trecute prin RAR, cu tot ce trebuia. Și totuși, mașinile nu erau ale lor. Ce s-a întâmplat? O rețea operațională din Prahova aducea mașini de lux furate din UE, le schimba seria de șasiu și le vindea ca și cum ar fi legale. Practic luau seria de șasiu a unei mașini autentice care exista undeva pe drum, o gravau pe mașina furată și o vindeau. Două mașini, aceleași date, unul dintre cumpărători trage ponoasele. DICOT a destructurat rețeaua acum 2 săptămâni, 30 de percheziții în 6 județe. S-au găsit 17 mașini de lux, chei false, documente false din Spania și Austria. De asta, înainte de orice vizionare, îl sun pe vânzător și cer seria de șasiu. Verific dacă acel număr corespunde cu ce scrie în acte, cu ce afișează bordul. Dacă vânzătorul ezită sau zice că ți-o dă la întâlnire, închid. Un raport Cebia îți confirmă istoricul real al seriei de șasiu. Îl accesezi direct din Vericar cu 20% reducere. Ți s-a întâmplat să bănuiești că un vânzător ascunde ceva? Scrie-mi în comentarii.